Prima decizie importantă după cazurile tot mai dese de pădurari atacați sau uciși de hoții de lemne. Legea, care le dă dreptul pădurarilor de a purta arme letale, a fost adoptată de Camera Deputaților și a plecat spre promulgare. Pădurarii au mai deținut arme letale, însă tot printr-o decizie de guvern au fost înlocuite cu arme neletale. Noi am mai avut arme, da? Am avut niște vumuri făcute la SADU. Erau cum erau asemănătoare cu AKM-urile, da? Doar că aveau țeavă lungă și printr-o hotărâre de guvern, apărut acum ceva timp, ni s-a interzis și să mai deținem aceste arme. În condițiile astea noi am fost nevoiți să vindem armele astea, da? Le-am vândut, ne-am luat unele neletale cu bilă sau cu gaz și ne facem paza cu astea. Acum, probabil, de când o să apară nou cod silvic, când o să apară în monitorul oficial, cantoarele care le avem ceva mai periclitate, probabil o să luăm câteva arme letale, dar gen pistol. Direcția silvică va face o analiză a zonelor unde s-au înregistrat incidente, astfel că pădurarii aceștia vor putea fi dotați cu arme letale. Avem zone de-astea mai fierbinți, am avut și acum ceva ani, vreo 2 ani în urmă, pe la Balș, cazuri de pădurari agresați și probabil că în zonele astea o să facem și o nouă analiză la nivelul direcției silvice, o să vedem unde sunt zonele unde putem da astfel de arme letale și dacă conducerea o să considere că este nevoie de așa ceva, probabil să vedem ce să se întâmple. Ori o să se ia la nivel central și o să ni le repartizeze, ori facem licitații. În acest moment, Direcția Silvică deține 234 de arme, dintre care 119 sunt arme de vânătoare și 111 arme de pază, constând în revolvere și pistoale cu gaze și bile.